Operațiunea Expunerea serviciilor de protecție a copiilor. Salutări tuturor cetățenilor din lume, suntem Anonymous. Această operațiune foarte importantă a început prima dată în Statele Unite ale Americii, dar foarte repede ne-a fost adus la cunoștință faptul că serviciile de protecție a copilului sunt corupte, nu numai în Statele Unite ale Statelor, dar și în mai multe țări din întreaga lume. Servicii de protecție a copiilor distrug familii, dar, de asemenea, expunând acei copii nevinovați care au fost perfect fericiți în familia lor, la o viață de mizerie. Copiii care sunt plasați într-un orfelinat, instituție închisă sau la centre de plasament, au un risc mai mare de a fi maltratați sau nu a luat bine grijă, în comparație cu copiii care trăiesc acasă cu familiile lor biologice. Copiii care nu au primit medicamente în timp ce trăiesc acasă, vor fi obligați să utilizeze medicamente și unii copii sunt închiși în centre de dezintoxicare, fără niciun motiv legal și nu pot merge la școală. Care este împotriva drepturilor omului, drepturile copilului și învățământul obligatoriu. Am auzit, de asemenea, că asistenții sociali nu doresc copiii să aibă telefoanele mobile pentru a preveni ca acești copii să comunice prin internet, astfel încât acești angajați satanici mafiei CPS îi iau sub control. Acești copii săraci au, de asemenea, mai multe riscuri de a fi agresați sexual de predatori, cum ar fi un asistent maternal, asistent social sau de un copil mult mai vechi. Numeroși copii încearcă să scape din acest coșmar, fugind din casele de plasament pentru că vor să se întoarcă acasă, dar atunci când sunt prinși în flagrant, ei primesc pedeapsă și sunt plasați în centre de dezintoxicare oribile în care aceștia nu au libertate de exprimare și drepturile omului. Lucrătorii sociali pot încălca legea ori de câte ori doresc. Unii dintre acești copii ajung în mâinile poliției, traficanților de sex sau mor în mâinile CPS fiind ignorați de lucrătorii sociali, părinții adoptivi și angajații centrului de dezintoxicare atunci când se simt rău sau sunt abuzați fizic. Suedia primește o mulțime de copii refugiați neînsoțiți. Acest lucru este alarmant, atunci când lucrătorii sociali au puterea copiilor de care dispun, care nu sunt cetățeni sau au azil, dar pentru a menține această afacere de rapire a copiilor în lucru. Am fost investigat cazuri din Statele Unite ale Americii, Olanda, Franța, Germania, Belgia, Australia, Canada, Norvegia și Suedia. Toate aceste țări au un lucru în comun: protecția copilului încalcă masiv drepturile copiilor, de familie și a drepturilor omului. Acești copii își pierd tot ce au prețuit: familia lor, prietenii, identitatea, limba maternă, cultura lor. În multe cazuri, acești copii sunt luați de la domiciliu sub motive false. Se pare că mafia serviciilor de protecție a copilului manipulează de fapt dosarele pentru a lua copiii departe de familiile lor, pentru a obține profit pentru organizația lor. Familiile acestor victime, care au fost răpite de către CPS, nu au niciun proces echitabil. Judecătorii și avocații știu despre această problemă. Acum, acest mesaj este destinat în mod direct la tine, mafia serviciilor de protecție a copilului. Lucrătorii sociali corupti, care sunt alterează dosarele acestor familii. De prea mult timp, acțiunile voastre au trecut neobservate, iar nepedepsite. Spălarea de bani trebuie să se termine. Noi cerem încă o dată FBI și Interpolul de investigare a serviciilor de protecție a copilului din aceste țări și, de asemenea, pentru a investiga cazul de Missy Nirvana Van Den Brink în pările de jos, inclusiv locul în care aceste doi frați stau, care a fost condusă de foști ofițeri de poliție. Acest caz a fost ignorat de către toate părțile implicate ale CPS Olanda. Familia Brink Van Den a fost terorizat de polițiști corupți. Se pare că există inele de pedofili implicate cu CPS, inclusiv polițiști care abuzează minorii. De asemenea, cerem jurnaliștilor Ali să publice articole despre acest subiect, pentru că acest caz a fost masiv ignorat de mass media. În cazul în care nu se face nimic, vom expune piesa CPS cu bucată. Iar pentru cei care susțin această cauză, de asemenea, lucrăm la un protest internațional numit Operațiunea de Expunere CPS pentru 1 iunie 2016, Ziua Internațională a Copilului.
Cerem victimelor, dar și cetățenilor din întreaga lume să se alăture acestei campanii. Este timpul să arătăm mafiei CPS că acțiunile lor ilegale nu vor mai fi tolerate. Suntem Anonymous, suntem legiunea, noi nu iertăm, noi nu uităm. Serviciilor de protecție a copilului ar fi trebuit să ne așteptați.